Stimați într-un Hristos, stimați iubitei sărori într-un Hristos. Reprezintă un sat, cum a spus doamna Elena, doamna primar, reprezintă un sat din raionul Soroca, Basarabia, din Republica Moldova. Satul se numește Baxani, a fost înființat în anul 1472. Este, mai bine zis, a fost un sat de oameni credincioși, rezeși, gospodari. Astăzi este numai un sat de credincioși, oameni gospodari. Rezeș nu mai este, pentru că pe parcurs la unor ani, unor nu prea buni ani, oamenii gospodari, sau cei mai puțin gospodari, s-au străduit și au vândut pământurile. Unor oameni străini și astăzi am rămas un sat din 2000 de hectare, de pământ arabil, practic, adică un sat cu oameni 600 de hectare. Restul s-au vândut oamenilor străini. Nu prea ne face față nouă, dar spun că au rămas oameni credincioși, chiar dacă nu sunt rezeși și s-au vândut pământurile, dar au rămas oameni credincioși și oameni gospodari. Spun că sunt credincioși și veți vedea și dumneavoastră. Aceste doamne, 4 sunt astăzi, în total, în corul bisericii avem 20 de persoane care cântă, dar atâtea scaune am avut în mașină la mine, ca să putem să venim la dumneavoastră să vă încântăm, să vă arătăm și noi maestria satului nostru. Doamna Elena a spus atunci când în primăvară, de ziua femeilor creștine, de ziua femeilor mironosițe, ne-a onorat cu prezența împreună cu colectivul ei, cu acele doamne și domni care ne-au încântat cântările lor frumoase și slăvirile lor frumoase. Așa vom face și noi astăzi, pentru dumneavoastră, stimați și iubiți prieteni. Cu un colaj de câteva cântice și biserice și cântice laice, vom cânta pentru dumneavoastră. Să iei de noi noroc să dăm, cu tot de